Compania Pudișor Production, în colaborare cu regisorii filmelor de anul nou, Brat și Bratva, prezintă drama umoristico-fantastică Capra Cutuie. Prefață. Anul nou privic. Anul nou îi ia pe cei mai buni dintre noi. Doi ei stăteau acasă, după ce au fost cu uratul, și nici nu bănuiau că l-au pierdut pe cel de-al treilea. Scena 1. Unde e al treilea? Triezi, cucuieți, mamiușa, discuieți. Mama eroină. Puișoare, mame, dar unde e a treilea? Ascultă-i mama mea! Iedul cel mare, aproape țat. Tu cum trăiești, băi, cu mama? Mama, eu vreau să ne calmăm. Iedul cel mijlociu, născut în Transnistria, pacifist. V-ați așezat în dor. Alo? Da, ța-ța-ța, caprița-ța. Da, anunț cu mătrii corporative, da. Da, putem îmbluși sorcă, da. Dacă trebuie, pot să vă îmbluși la plăgușar. Da, la saună, da, eu vin acum. Până eu vin înapoi să fie treilea e de aici. Băi, nu ți-mi minte nici ce-am făcut afară. Hai, lasă că nu ți-i minte, dar unde și-l minte de el? Băi, nu știu unde și-am mintit, dar toată mâna e plină de nieri. Hai la urs! A plecat. Noroc, ursul! Iar răbățachilor! Urs, iubitor de miere și de labă. Ascultă-i ca ursul! Ascultă-te încă! Ursul! Eu propun să ne calmăm. Cum să mă calmez după căitura voastră? Care hăitură? Care căitură? Calul paște, vaca smulge, ursul tătă iarna suge! Asta nu noi, asta și-au mintit el. Așa mintit el nu a fost, asta voi. Plus la asta, mă zăproșcați cu aluni până mă stau cu ajungăi. Alune? Alune. Hai la neveriță! Am plecat. Noroc, neverița! Iară voi, țarcilor! Veverița, cel mai mare contrabandist de alunii. Iară voi ați venit la mine. Ascultă-mi, doamne neveriță! Ascultă-mă, domnule! Beverita, eu propun să ne calmăm. Să ne calmăm? Tu? Tu măcar ții minte ce ai făcut ieri. Așa am făcut eu. Stau eu ca de obicei joi, încarc 2 furi colonie să le trimit la Polonia. Nici deosebit. Când acolo aud, de departe, pe BMW-uri cu numere de Transnistria, veniți voi doi. Până aici normal, pentru ce m-ați legat de copac? Mi-ați furat furile colonie, le-ați încărcat în mașină și v-ați dus. Și hai, până aici aș putea să înțeleg, dar pentru ce v-ați întors înapoi și ați scăcat corjele de alune la mine în ogradă? Păi băieți, voi dacă nu puteți bea, voi nici nu vă apucați. Asta nu putem bea! Sitting back, counting double.
fugit! Am putut armonie și am amintit el. O rămas un lupu. Angelul meu. Opa! Lupu. Aud, ascult, rezolv. Exerciții. Aud, ascult, rezolv. Exerciții, probleme integrale. Băieți, dar voi la timp, carnea tamană e gata. Carnea frățăcă, nu! Frățăche! Poziția de-a ta! Anu și la mulți ani! Hăi, hăi! Am înțeles. Mare, de unde e, mare? Ești liniștește! Cum unde, Emily? Așa se face? Ne-ați dat cea mai lungă strofă, eu până mui am urat. Așa e situație, și de anul nou, și de anul vechi. Hai, vine cu anul Mulțumesc, puie mami. Indiferent ce nu s-ar întâmpla în viață sau în povești, de sărbători familia trebuie să fie împreună. Mulțumim frumos, Rezus Factor.